Cei 58 de copii rezidenți de la Complexul de Servicii Comunitare pentru Copilul cu Handicap din Târgu Jiu au probleme de sănătate. Micuții au în special dizabilități fizice, dar nu numai. Unii dintre ei sunt chiar imobilizați la pat, alții au deficiențe psihice. Cu toții însă s-au bucurat de vizita echipei Gorj TV și au oferit un zâmbet în schimbul darurilor. Mulțumim televiziunii Gorj TV pentru că în acest an a fost alături de copiii din centrul nostru, oferindu-le cadouri în prag de sărbători. Și copiii vor avea parte de o masă festivă de Revelion, așa cum s-a întâmplat și de Crăciun.